Credeți că destinul poate oferi răspunsuri la întrebările pe care ne temem să le punem? Poate trecutul să dispară cu adevărat, sau întotdeauna va găsi o modalitate de a reveni în viața noastră? Și dacă un singur gest simplu de bunătate ar putea schimba totul, ce ați face? Alexandru a fost un om care a atins un succes incontestabil. La 50 de ani, a construit un imperiu financiar care l-a făcut unul dintre cei mai influenți oameni din țară. Întotdeauna purta costume impecabile, croite în stil italian, și se comporta cu încrederea unui om obișnuit să câștige. Dar dincolo de această carapace perfectă se ascundea o tristețe profundă. De când soția sa, Natalia, a murit într-un accident tragic cu 25 de ani în urmă, Alexandru a trăit într-o solitudine tăcută, ascunzându-și durerea în spatele zidurilor lumii sale luxoase. În această noapte rece și ploioasă, Alexandru, ca de obicei, s-a dus la cimitir pentru a vizita mormântul Nataliei. Aceste vizite săptămânale erau singurul său confort, singurul moment de liniște într-o viață plină de goliciune, în ciuda tuturor bogățiilor sale. Trecând pe o stradă aglomerată, a observat ceva neobișnuit. La colțul întunecat, sub ploaia torențială, stătea o tânără în haine vechi, ținând în brațe o pătură subțire în care era înfășurat un bebeluș. Privirea ei era plină de disperare, iar buzele tremurânde încercau să rostească ceva neauzit de trecătorii indiferenți. "Vă rog, ajutați-mi copilul!" a șoptit ea, vocea ei tremurând de frig și lacrimi. Alexandru s-a oprit. De obicei, rămânea indiferent față de oamenii din jur, obișnuit cu viața sa izolată, dar de data aceasta nu a putut trece pe lângă ea. Ceva în ochii ei, în disperarea ei, l-a atins. Poate că nu era doar cererea ei, ci și modul în care își strângea bebelușul, protejându-le de ploaie. A scos din buzunar o sumă mare de bani și i-a întins femeii. "Cumpără-i ceva de mâncare și găsește un loc unde să vă încălziți," a spus el calm, reținut. Femeia s-a uitat la el cu neîncredere, de parcă nu putea crede că cineva o observase. "Mulțumesc! Vă mulțumesc enorm!" a murmurat ea cu mâinile tremurânde, acceptând banii. Pe cale de a pleca, Alexandru a auzit-o spunând în șoaptă. Natalia spunea întotdeauna că în lume mai există oameni buni. Numele a lovit ca un tunet. S-a oprit, încercând să înțeleagă ce a auzit, dar nu a întrebat. A continuat să meargă, dar ceva în pieptul său părea să se strângă, lăsându-i un sentiment ciudat de neliniște. Noaptea părea să dureze o veșnicie pentru Alexandru. În ciuda tuturor încercărilor de a se concentra asupra afacerilor, ceva din interiorul său nu-i dădea pace. Femeia de pe stradă, care ținea copilul, nu ieșea din minte. Dar cel mai mult îl îngrijora numele Natalia. De ce această femeie sărăcăcioasă a menționat numele soției sale decedate? În dimineața următoare, ca în fiecare săptămână, Alexandru s-a dus la cimitir. Întotdeauna aducea un mic buchet de flori albe, preferatele Nataliei, și le așeza lângă mormântul pe care era gravat numele ei cu o eleganță simplă. Pentru Alexandru, acestea erau singurele momente în care se simțea mai aproape de femeia pe care o iubea profund și pe care a pierdut-o atât de brusc. Apropiindu-se de mormânt, a observat ceva neobișnuit. O siluetă cunoscută se ruga în genunchi în fața mormântului, aplecată, tot ținând copilul în brațe. Era aceeași femeie pe care o ajutase cu o zi înainte. Alexandru a rămas pe loc pentru o clipă. Ce face ea aici? Întrebările se învârteau în mintea lui, iar el a accelerat pasul, cuprins de curiozitate și neliniște. Când s-a apropiat, a auzit-o șoptind: "Mulțumesc, Natalia. Dacă nu erați voi, nu aș fi fost aici." Vocea ei tremura de emoție. Copilul, înfășurat în pătură subțire, dormea liniștit, neobservând lumea din jur. "Ce faci aici?" a întrebat Alexandru, întrerupând-o. Vocea lui era fermă, dar plină de confuzie. Femeia și-a ridicat privirea și el a observat că ochii ei erau plini de lacrimi. Pentru o clipă a rămas nemișcată, ca și cum nu știa ce să răspundă. Apoi a respirat adânc și a spus: "Natalia mi-a salvat viața cu mulți ani în urmă. Nu aveam pe nimeni, iar ea m-a ajutat, chiar și când nu era obligată. Am venit doar să-i mulțumesc." Alexandru a simțit un fior rece pe spate. Nu știa că soția sa ajutase pe cineva în acest fel. Natalia a fost întotdeauna bună, dar extrem de modestă în faptele ei. Nu putea înțelege cum soția sa era legată de această femeie. "Cum o cunoșteați?" a insistat el, încrucișându-și brațele, iar vocea lui a devenit serioasă. Femeia, vizibil jenată, și-a îndreptat privirea. "Este o poveste lungă și complicată,"
a murmurat ea, strângând copilul mai aproape de piept. Înainte să apuce să pună alte întrebări, s-a ridicat repede, ca și cum ar fi vrut să fugă. Mulțumesc pentru ajutorul de ieri. Trebuie să plec. Alexandru a încercat să o oprească, dar ea se grăbea deja, luând copilul în brațe. A rămas să stea lângă mormântul Nataliei, simțind o furtună de emoții. Cine era această femeie? Și de ce Natalia nu i-a povestit niciodată despre ea? Neliniștea nu-l părăsea pe Alexandru în timp ce se îndrepta spre casă. Cuvintele Mariei, așa cum aflase acum că o cheamă, continuau să-i răsune în minte. Cine era această femeie care îi mulțumea soției sale, decedată de atât de mult timp? Și în ce mod Natalia era legată de viața ei? Revenind în conac, Alexandru s-a îndreptat spre biroul său. Printre documentele și amintirile acumulate de-a lungul anilor, a găsit o ladă veche din lemn pe care Natalia o folosea pentru a păstra lucruri importante. A rămas pe loc pentru o clipă înainte de a deschide capacul. În interior erau scrisori, fotografii vechi și obiecte mici care păreau să nu aibă importanță, dar care, fără îndoială, îi erau dragi. Alexandru a început să răsfoiască cu grijă hârtiile, până când o scrisoare i-a atras atenția. Era datată cu 25 de ani în urmă și scrisă cu o caligrafie elegantă a Nataliei. Dragă Maria, ești mai puternică decât crezi. Nu lăsa niciodată lumea să fure lumina pe care o porți în tine. Voi fi alături de tine cât voi putea. Dacă ai nevoie de ceva, știi unde mă găsești. Cuvintele erau simple, dar pline de un sentiment profund. Alexandru a recitit scrisoarea de mai multe ori, încercând să înțeleagă sensul. Cui îi trimisese Natalia această scrisoare? Și de ce nu i-a spus niciodată despre asta? Reflectând asupra semnificației scrisorii, a găsit o fotografie, estompată de trecerea timpului. Pe ea era Natalia într-un mic adăpost public, înconjurată de oameni care, judecând după aspect, se aflau într-o situație dificilă. Zâmbea, ținând de mână o tânără de aproximativ 14-15 ani. Privind mai atent, Alexandru a realizat că inima îi bătea mai repede. Pe fotografie era Maria. Asta pur și simplu nu are sens, a murmurat Alexandru, strângând fotografia mai tare în mâini. Gândurile lui au fost întrerupte de un apel telefonic. Era Serghei, șoferul său de multă vreme și omul în care avea încredere. Domnule Alexandru, îmi cer scuze pentru deranj, dar acea femeie pe care am văzut-o astăzi, tocmai am observat-o pe piața centrală, aproape de gară. Se pare că din nou cerea de mâncare. Alexandru a respirat adânc. A înțeles că trebuie să vorbească din nou cu Maria și să obțină răspunsuri. În privirea ei era ceva care îl făcea să se simtă mai aproape de Natalia decât se simțise în ultimii 25 de ani. Du-mă acolo, Serghei. Acum. Decizia fusese luată. Va descoperi adevărul despre Maria și va înțelege cum Natalia, chiar și după moartea ei, continua să fie un fir de legătură în tot ce se întâmpla. Alexandru a ieșit din mașină în fața pieței centrale. Privirea lui era plină de hotărâre. A observat-o pe Maria, stând pe o bancă sub lumina slabă a unui felinar. Ținea copilul în brațe, umerii îi erau lăsați, iar capul îi era aplecat înainte. Puținii trecători treceau indiferenți pe lângă ea, fără să o observe. Maria! A strigat Alexandru, vocea lui fermă răsunând în tăcerea rece a nopții. Maria și-a ridicat privirea, surprinsă să-l vadă din nou. Instinctiv, și-a strâns copilul mai aproape, ca și cum ar fi încercat să-l protejeze. Ce doriți? A întrebat ea, vocea ei fiind precaută. Alexandru a făcut câțiva pași spre ea, păstrând o distanță respectuoasă. Am nevoie de răspunsuri. Ați menționat numele soției mele, Natalia. De unde o cunoșteați? Și ce vă leagă de mormântul ei? Maria s-a uitat la el, vizibil nervoasă. Pentru o clipă părea că este din nou gata să fugă, dar ceva în expresia feței lui Alexandru a făcut-o să se oprească. A respirat greu, ca și cum ar fi purtat o povară imensă. Chiar vrei să știi? A întrebat ea, aproape provocator. Da, și nu voi pleca până nu aud tot adevărul, a răspuns el, încrucișându-și brațele. Ea și-a îndreptat privirea spre copil, care dormea liniștit în brațele ei, ca și cum ar fi încercat să găsească puterea în sine. Cu mulți ani în urmă, când eram adolescentă, viața mea era un haos total. Am pierdut totul într-un incendiu. Casa, familia, tot ce aveam. Nu aveam unde să merg. Nimeni nu m-a ajutat. Atunci l-am întâlnit pe Natalia. Alexandru a simțit un nod în gât.
Nu auzise niciodată despre un astfel de episod din viața soției sale. Ea era voluntară într-unul dintre adăposturi. Maria a continuat, vocea ei tremurând. Eram pierdută, flămândă, iar ea m-a găsit. Natalia m-a primit ca pe familia ei. Mi-a dat mâncare, haine și, cel mai important, speranță. Maria a făcut o pauză, ochii ei străluceau de lacrimi. Nu am reușit niciodată să-i mulțumesc cum se cuvenea. Apoi am aflat că a murit. Singurul lucru pe care am putut să-l fac a fost să vin la mormântul ei și să-i spun că nu voi uita niciodată ce a făcut pentru mine. Alexandru a ascultat în tăcere, absorbind fiecare cuvânt. Nu putea să-și imagineze că Natalia, femeia pe care o considera perfectă, ascundea fapte atât de bune și importante. Și copilul? A întrebat el, arătând spre bebelușul care dormea liniștit în brațele ei. Maria a eitat, dar a răspuns sincer. Acesta este fiul meu. Când am aflat că sunt însărcinată, prima mea gând a fost la exemplul Nataliei. Ea spunea întotdeauna că chiar și în cele mai dificile momente trebuie să lupți. Alexandru a respirat adânc. Piesele puzzleului începeau să se alinieze, dar mai erau multe întrebări. Speranța nu este suficientă pentru a supraviețui, a spus el, scoțând telefonul din buzunar. Voi face în așa fel încât tu și copilul tău să aveți un loc sigur pentru a trăi. Maria s-a uitat la el cu neîncredere. De ce faci asta? El a făcut o pauză înainte de a răspunde. Pentru că Natalia a crezut în tine. Și pentru că, poate, ajutându-te, voi putea găsi ceea ce am pierdut eu însumi. Alexandru a dus-o pe Maria și pe copil la un mic hotel din apropiere, unde a plătit pentru o cameră simplă, dar curată, pentru ca ea să poată petrece noaptea în siguranță. Deși Maria se simțea evident stânjenită de această situație, nu avea altă alegere decât să accepte ajutorul. Stând pe scaune unul în fața celuilalt în camera mică, tăcerea a fost întreruptă de Alexandru. Maria, vreau să te ajut pe tine și pe copilul tău. Dar pentru asta trebuie să înțeleg totul. Vreau să știu adevărul fără ocolșuri. Ea a respirat adânc și a început să-și spună povestea, acum în detalii mai ample. Aveam doar 14 ani când am întâlnit-o pe Natalia. Tatăl meu era un om violent, iar mama ne-a părăsit când eram mică. Incendiul care ne-a distrus casa a fost singura lucru care m-a scăpat de acel iad. Ochii Mariei erau ațintiți asupra copilului, în timp ce vocea ei dezvăluia durerea unor amintiri îngropate de mult. Am ajuns într-un adăpost, complet singură. Natalia a venit acolo ca voluntar. Nu doar că mi-a dat mâncare și un loc unde să dorm, dar m-a ascultat și mi-a spus povestea. Ea a fost prima persoană care m-a tratat ca și cum aș fi meritat cu adevărat ajutor. Alexandru a simțit din nou un nod în gât. Nu știa nimic despre un astfel de caracter altruist al Nataliei, iar cu fiecare cuvânt al Mariei, admirația lui pentru soția sa creștea. A fost alături de mine în cele mai dificile luni, dar într-o zi a dispărut. Nu știu de ce a plecat. Poate că a fost nevoită, nu am reușit să o găsesc. Maria a făcut o pauză, ochii ei strălucind de lacrimi. Când am aflat despre moartea ei, am simțit că am pierdut singura persoană din lume care a crezut în mine. Alexandru a tăcut, procesând cele auzite. Mintea lui era plină de întrebări, dar era și o întrebare mai urgentă. Și ce este cu tatăl copilului tău? A întrebat el cu un ton bâlând. Maria a eitat, îndepărtându-și privirea. Nu contează. Ne-a părăsit imediat ce a aflat despre sarcină. Nu vreau ca fiul meu să crească cu durerea pe care am simțit-o eu. Pentru prima dată în mulți ani, Alexandru a simțit o scânteie de sens. A realizat că ajutând-o pe Maria și pe copil, nu era doar o datorie morală, ci și ceea ce lega din nou de amintirea Nataliei. Maria, vreau să fac tot ce pot pentru ca tu să ai șansa de a începe o viață nouă, așa cum ar fi făcut Natalia. Ea s-a uitat la el cu neîncredere. De ce? De ce îți pasă atât de mult de mine? S-a ridicat și a scos fotografia pe care o adusese cu el, aceea pe care o găsise în ladă Nataliei. Ea a arătat-o Mariei, pentru că într-un fel ea era deja parte din viața ei, iar acum, parte din a mea. Maria s-a uitat la fotografie, iar pe obrașii ei au început să curgă lacrimi. În dimineața următoare, Alexandru nu își găsea locul. După o noapte de reflecție, a realizat că povestea Mariei și legătura ei cu Natalia era doar o parte din puzzle. A decis să o viziteze din nou pe Maria la hotel, pentru a afla mai multe despre ceea ce le unea. Când a ajuns, Maria stătea la fereastră, ținând copilul în brațe. Privirea ei era adâncită în gânduri, dar, observându-le pe Alexandru, a zâmbit timid.
Nu mă așteptam să te întorci, a spus ea cu o notă de surpriză în voce. Nu pot pleca, atâta timp cât mai sunt atât de multe întrebări fără răspuns, a răspuns el, așezându-se în fața ei. Maria a respirat adânc și a început să vorbească. Am mai spus cum m-a salvat Natalia, dar mai este ceva. Ceva despre care nu am îndrăznit niciodată să vorbesc cu nimeni. Alexandru s-a aplecat ușor înainte, ascultând cu atenție. Poți avea încredere în mine, Maria. Când Natalia m-a găsit în adăpost, eram însărcinată, a recunoscut ea. Vocea ei era plină de emoții. Era un secret pe care l-am ascuns de toată lumea, chiar și de ea. Eram prea tânără, speriată și nu știam ce să fac. Alexandru tăcea, încercând să înțeleagă cuvintele ei. Natalia era singurul om care mi-a dat puterea să continui să trăiesc. Deși nu i-am spus niciodată întreaga adevăr, tocmai datorită ei am decis să-i ofer o șansă copilului meu. Alexandru a respirat adânc, simțind o amestecare de tristețe și admirație pentru Natalia. Și ce s-a întâmplat cu acest copil? Maria a coborât privirea, strângându-le mai tare pe bebeluș la piept. L-au luat de la mine. Nu am avut de ales. L-au dus și nu l-am mai văzut niciodată. Confesiunea ei a atârnat în aer ca o povară grea, dar Alexandru știa că aceasta nu era toată adevărul. S-a uitat la bebelușul din brațele ei și a întrebat. Și acest copil? Maria a zâmbit slab. Acesta este al doilea meu copil. Când am aflat că sunt din nou însărcinată, mi-am promis că nu voi mai lăsa pe nimeni să mi-l ia. Alexandru a simțit o durere ascuțită în piept. A văzut în Maria o putere și o durere pe care nu le cunoștea. Acum nu ești singură, a spus el hotărât. Voi face tot ce pot pentru ca tu și copilul tău să aveți o viață demnă. Maria s-a uitat la el, iar ochii ei s-au umplut de lacrimi. De ce faci asta pentru mine? Alexandru a ezitat o clipă înainte de a răspunde. Pentru că Natalia a crezut în tine și acum și eu cred. A realizat că decizia sa de a o ajuta pe Maria nu era doar o modalitate de a onora memoria Nataliei, ci și o oportunitate de a umple golul din inima sa, de a găsi un nou sens în viață. Alexandru nu putea ignora neliniștea care creștea în inima sa. Povestea Mariei părea incompletă și ceva din interiorul său îi spunea că ea ascunde mai mult decât era pregătită să spună. Hotărât să ajungă la adevăr, a contactat un vechi prieten, Dima, care lucra ca detectiv privat. Dima, am nevoie de ajutorul tău într-o chestiune foarte personală, a spus Alexandru la telefon. Ce vrei să afli? A răspuns Dima, ca de obicei concis. Am nevoie să afli totul despre o femeie pe nume Maria. A pierdut un copil cu mulți ani în urmă. Vreau să știu unde este acest copil acum și dacă poate fi găsit. De cealaltă parte a liniei a fost o pauză. Va fi greu, dar voi face tot ce pot, a promis Dima așteptând vești. Alexandru nu putea scăpa de amintirile care începeau să-i umple mintea. Își amintea de Natalia, de credința ei în puterea legăturilor umane. Ea spunea adesea că chiar și cele mai mici acte de bunătate pot crea legături care depășesc timpul. Câteva zile mai târziu, Dima a sunat cu informații neașteptate. Alexandru, am găsit ceva, dar nu sunt sigur că ești pregătit să auzi. Alexandru a înghițit, dar a răspuns ferm. Ascult. Copilul pe care Maria l-a pierdut a fost adoptat de o familie locală, dar Dima a ezitat. Există înregistrări care sugerează că el ar putea fi mai aproape de tine decât crezi. Ce vrei să spui? A întrebat Alexandru, simțind o amestecare de curiozitate și neliniște. Am nevoie de mai mult timp pentru a confirma asta, dar există o legătură care include numele Nataliei. Se pare că ea a jucat un rol important în această adopție. Lumea lui Alexandru părea să se oprească pentru o clipă. Natalia a ascuns asta de el? De ce? Și cum se leagă asta de femeia care acum ținea un bebeluș în brațe? Hotărât că răspunsurile le va obține doar de la Maria însăși, Alexandru s-a dus la hotelul unde se caza. Maria, am nevoie să-mi spui tot adevărul despre copilul pe care l-ai pierdut, a spus el, uitându-se la ea serios. Ea a ezitat, vizibil speriată. Am spus tot ce știu. Dar Natalia, a insistat Alexandru, știa mai mult decât ai spus? Maria a început să plângă, neputând să-și stăpânească emoțiile. Nu am știut niciodată ce s-a întâmplat cu el. Tot ce știu este că Natalia a promis că va ajunge în mâini bune. Alexandru simțea că adevărul era mai aproape ca niciodată, dar în același timp înțelegea că fiecare nou detaliu schimba totul din ce în ce mai mult. Mintea lui Alexandru era plină de îndoieli și incertitudini.
Cuvintele lui Dima despre implicarea Nataliei în soarta copilului Mariei i-au întărit și mai mult hotărârea de a afla tot adevărul. Știa că următorul pas era să studieze arhivele personale ale Nataliei în speranța de a găsi răspunsurile pe care le-a păstrat secrete atâția ani. Revenind în biroul său, Alexandru a deschis din nou vechiul cufăr de lemn pe care Natalia îl lăsase. Printre scrisori și fotografii, a găsit un document care părea pierdut printre hârtii. Era un contract de adopție, semnat cu 25 de ani în urmă, cu numele Nataliei ca martor. Privirea lui a trecut rapid peste text, până când un punct a atras atenția. Numele familiei adoptive și, mai surprinzător, data nașterii copilului. Alexandru a simțit un fior rece pe spate. Această dată coincide cu perioada în care Natalia a dispărut timp de câteva săptămâni cu mulți ani în urmă, fără să-i explice nimic. A crezut întotdeauna că a fost o călătorie de afaceri, dar acum a realizat că avea un scop mult mai personal. Cu inima bătându-i mai repede, a luat telefonul și a sunat pe Dima. Dima, am nevoie să-mi confirmi un lucru. Copilul pe care familia Ivanov l-a adoptat cu 25 de ani în urmă a eitat. Ei mai sunt în viață. Și ce s-a întâmplat cu băiatul? Dima a răspuns rapid. Alexandru, familia Ivanov a murit cu câțiva ani în urmă, dar fiul lor, el este în viață și locuiește aici, în oraș. Este un tânăr promițător, care s-a angajat recent într-o mare companie de tehnologie. Alexandru a simțit o valvă de emoții contradictorii. Trebuia să se întâlnească cu acest tânăr, dar cum să se apropie de el fără să-l sperie sau să-i trezească suspiciuni? Găsește o modalitate de a organiza o întâlnire cu el. Nu-i spune nimic, doar aranjează-o. Vreau să-l văd personal, a cerut Alexandru. Așteptând un răspuns de la Dima, Alexandru se surprindea gândindu-se cum Natalia a putut păstra acest secret atât de mult timp. Știa că el ar fi susținut decizia ei, dar dintr-un motiv oarecare a preferat să nu-i spună. În adâncul sufletului său, se întreba dacă era pregătit pentru adevăr. În dimineața următoare, Dima a sunat cu vești. Tânărul se numește Pavel. A acceptat să se întâlnească cu tine, crezând că este o întâlnire de afaceri. Excelent! Vreau să-l văd cât mai curând, a spus Alexandru, încercând să-și ascundă emoția din voce. Întâlnirea a fost stabilită într-o cafenea discretă din centrul orașului. Când Pavel a intrat în sală, Alexandru a simțit cum timpul s-a oprit. În trăsăturile feței tânărului era ceva incredibil de familiar. Pavel a întins încredințat mâna, fără să bănuiască că această întâlnire îi va schimba viața pentru totdeauna. Alexandru și Pavel au stat la masă în cafenea, unde atmosfera sobră părea să reflecte tensiunea din aer. Milionarul observa cu atenție tânărul din fața lui. În comportamentul său, în postura, în privirea sa încrezătoare era ceva ce îi aducea aminte de Natalia. Mulțumesc că ai acceptat să te întâlnești cu mine, a început Alexandru, păstrându-și tonul calm și profesional. Pavel a zâmbit ușor, dar în ochii săi se citea clar curiozitatea. Desigur, domnule Alexandru, mi s-a spus că ar putea fi vorba despre o oportunitate de muncă. Alexandru a eitat o clipă. Înțelegea că trebuie să fie precaut, dar nu mai putea ignora nevoia de a obține răspunsuri. Înainte de a vorbi despre muncă, aș dori să-ți pun o întrebare personală. Știi ceva despre adopția ta? Întrebarea l-a surprins pe Pavel. S-a încruntat și s-a aplecat ușor înainte. Adopția mea? De ce întregi asta? Alexandru a observat confuzia de pe fața tânărului, dar a continuat. Recent am aflat că soția mea decedată, Natalia, a fost implicată în procesul de adopție a unui băiat. Datele și înregistrările coincid cu povestea ta. Pavel a rămas fără cuvinte pentru o clipă. S-a uitat la Alexandru, încercând să înțeleagă ce a auzit. Știu că am fost adoptat, dar nu mi s-au spus detalii. Părinții mei adoptivi au evitat întotdeauna acest subiect. Alexandru a scos din buzunar o fotografie. Aceeași fotografie pe care o găsise în cufărul Nataliei. A așezat-o pe masă, împinând-o ușor către Pavel. Aceasta este soția mea, Natalia, lângă o tânără pe nume Maria. Există șanse să fie acel fiu pe care Maria l-a pierdut. Pavel a luat fotografia cu mâinile tremurânde. A privit-o mult timp, iar fața lui exprima o amestecare de emoții. Confuzie, neîncredere și o umbră de recunoaștere. Îmi amintesc de această fotografie. Este în albumul nostru de familie printre fotografiile vechi. Alexandru simțea cum inima îi bate mai repede. Înțelegea că se apropie de adevăr ca niciodată. Pavel, trebuie să știi ceva și mai important. Maria este în viață. Și ea,
la fel ca tine, caută răspunsuri. Tânărul părea șocat, dar în privirea lui apărea o hotărâre. Dacă este adevărat, dacă această femeie este mama mea biologică, trebuie să mă întâlnesc cu ea. Alexandru a dat din cap, simțind în același timp ușurare și neliniște. Înțelegea că întâlnirea dintre Pavel și Maria va fi decisivă. Nu era vorba doar despre găsirea răspunsurilor, ci și despre vindecarea rănilor care rămăseseră deschise timp de decenii. Voi organiza totul. Dar vreau să știi că, indiferent de ce se va întâmpla, nu ești singur. Pavel s-a uitat la Alexandru cu respect, ca și cum l-ar fi văzut pentru prima dată nu doar ca pe un milionar, ci și ca pe un om care îi pasă cu adevărat. Întâlnirea a fost organizată într-o grădină retrasă, departe de privirile curioase. Alexandru știa că Maria și Pavel vor avea nevoie de intimitate pentru a face față a ceea ce îi aștepta. Maria a venit prima, ținând bebelușul în brațe. Era vizibil nervoasă, privirea ei aluneca constant pe împrejurini. Când Pavel a apărut, s-a îndreptat, dar mâinile ei tremurau vizibil. Pavel s-a apropiat de ea cu pași nesiguri. Ochii lui s-au întâlnit cu ai ei, în ei citindu-se căutarea a ceva familiar. Când s-a oprit în fața ei, cuvintele lui i-au sunat încet, dar cu greutate. Ești mama mea. Maria a simțit cum picioarele îi devin gelatinoase. Lacrimile i-au umplut ochii, în timp ce dădea din cap, abia reușind să-și stăpânească vocea. Da, eu sunt mama ta. Niciodată nu am vrut să te pierd. Te-au luat înainte să pot să te iau de mână. Pavel a înghițit, simțind un nod în gât. Își imaginase de multe ori acest moment de când a aflat adevărul, dar nimic nu l-a putut pregăti pentru o întâlnire atât de emoționantă. Am crescut într-o familie bună, a spus el, încercând să alină durerea pe care o vedea în ochii Mariei. Dar mereu am simțit că îmi lipsește ceva. Acum înțeleg ce anume. Maria își stăpânea cu greu lacrimile, iar vocea ei era tremurândă. Acesta este fratele tău. A desfăcut cu grijă păturica, arătând fața bebelușului care dormea. Mi-am promis că nu-l voi pierde niciodată. Cum s-a întâmplat cu tine? Pavel s-a apropiat, întinzându-și mâna pentru a atinge cu delicatețe fața bebelușului. E minunat, a șoptit el. Pe fața lui a apărut un zâmbet slab. Alexandru a observat din umbră, absorbind fiecare detaliu al momentului. Ceea ce vedea era mai mult decât orice succes financiar pe care l-ar fi putut atinge vreodată. Știa că Natalia s-ar fi mândrit că bunătatea ei continuă să aducă roade chiar și după atâția ani. Alexandru s-a apropiat, punând o mână fermă pe umărul lui Pavel. Natalia a crezut că legăturile umane pot vindeca cele mai adânci răni. Cred că acesta era ceea ce și-a dorit. Maria s-a uitat la el. Fața ei era plină de lacrimi și a dat din cap. Ea m-a salvat. Fără Natalia, nu aș fi fost aici. Și acum este rândul meu să te ajut, a spus Alexandru cu fermitate în voce. Vom face tot ce ne stă în putință pentru ca această familie să aibă un viitor pe care îl merită. Tăcerea care a urmat a fost plină de semnificație. Nu mai erau necesare alte cuvinte. Acest moment vorbea de la sine, unind trei oameni prin legături care au depășit timpul, durerea și pierderile. În această grădină, sub cerul calm, trecutul și-a găsit locul, iar un nou capitol a început. Te bucuri de această poveste. Este foarte important pentru noi să aflăm părerea ta. Așadar, lasă-ți comentariile mai jos. Dacă nu te-ai abonat încă, nu rata ocazia de a face parte din comunitatea noastră uimitoare. Și nu uita să verifici alte povești pe care le-am pregătit special pentru tine. Ne vedem în următorul videoclip.